Salutare tuturor, eu sunt Petro, gazda voastră de la podcastul Altceva. În această seară ne concentrăm pe implicarea tinerilor în viața din Târgu Jiu și am alături de mine un invitat energic, dedicat schimbării pozitive a orașului nostru și este pasionat de muzică, așa că vreau să-l cunoaștem mai bine pe Lucian Budulan. Bine ai venit pe la noi, Lucian! Bună, mulțumesc pentru invitație! Lucian, știu că ești pasionat de muzică, pui muzică pe la petreceri și vreau să-mi spui și mie cum influențează muzica starea de spirit a tinerilor și viața lor de zi cu zi. E clar că e un factor foarte, foarte important pentru noi toți, că și noi suntem în categoria de tineri, deși se spunea că această categorie pe care noi o numim tineri e împărțită pe mai multe categorii până la urmă de vârstă. Tânărești, ești până la 35 de ani, dar încep de la 14 ani când devii adolescent, iar genurile muzicale preferate ale categoriilor clar sunt diferite, chiar dacă suntem toți din marea masă a tinerilor. E un subiect interesant, pentru că, exact cum spuneam la început, faptul că în funcție de cum trec anii îți schimbi și cumva dorințele muzicale pe care le-ai vrea la petreceri, ăsta este un lucru cumva pe care l-aș cataloga ca fiind o modernizare a noastră, pentru că ne întoarcem la bază și ne uităm la faptul că tinerii din ziua de astăzi și copiii din ziua de astăzi cumva nu sunt influențați de mesajul muzical, cât sunt de cel care îl transmite. Faptul că își formează un reper din persoana care transmite un anumit mesaj și ulterior, în afara faptului că îi ascultă muzica, producția proprie, îl urmăresc îndeaproape și pe el, pentru că acum cu toții avem acces pe rețelele de socializare, după cum bine știi, și sunt foarte, foarte interesați de a vedea ce fac acești artiști, mă rog, persoanele pe care ei le reperează ca fiind artiști, ce fac în viața de zi cu zi. Iar ei devin un model pentru tinerii noștri. Asta vreau să te și întreb, pentru că a fost și un val cu muzica trap, cu mesaje destul de obscene și tinerii tind să-și ia modelele din acei interpreți. Ce poți să-mi spui despre asta? Din păcate, dacă ne uităm puțin, foarte mulți dintre producătorii de muzică trap nu au o viață socială tocmai bună. Nu ar fi chiar un exemplu bun pentru tinerii noștri. Sunt foarte mulți care au condamnări pe diverse spețe urâte, cum s-ar spune. Sunt foarte mulți care transmit în mod clar, fără nicio perdea, într-un mesaj direct, incită la violență, la consum de substanțe interzise. Până la urmă, ăsta nu e un lucru pe care l-am vrea pentru tinerii noștri, iar de asta, cumva, cred că cineva la un moment dat ar trebui să-și pună niște semne de întrebare și cât mai rapid, pentru că să-ți formeze astfel de repere, ca fiind relevante pentru viața ta ca și tânăr, nu e chiar un lucru bun. Ce rol joacă muzica în identitatea lor? Adică, este bine sau să considerăm că artiștii pot fi modele pentru tineri și ulterior să vor să devină ca și ei, ca și respectivii artiști? E clar că nu putem să catalogăm pe toată lumea la fel. Sunt persoane care sunt interpreți de muzică din toate genurile care pot fi cu adevărat repere pentru noi toți. Exemple, au o viață de familie minunată, au o viață socială bună, sunt profesioniști în alte domenii, nu numai în muzică, au făcut performanță în domeniul respectiv. E clar că e important să cernem cumva sita și să vedem ce e bun și acolo în zona asta să urmărim. Doar că nu toți tinerii și nu toți avem maturitatea necesară de a face acest triaj de care vorbeam, să vedem exact unde ar trebui să ne focusăm mai tare, în ce zonă, de unde ar trebui să ne luăm principiile, poate, sau modul în care să ne desfășurăm în viața de zi cu zi. Dar ce se mai ascultă acum pe la petreceri? Ce mai vor tinerii? Și ai spus ceva de categorii. Hai să îi împărțim așa puțin, da, pe categorii. Corect. Care, corect. Cum? Hai să facem așa, nu știu, undeva în zona 14-20, okay, nu? Da. Să fim pe acolo. Sunt în continuare foarte mulți tineri care cer muzica trap, cel puțin îți spun din propria experiență. Nu că n-ar asculta și alte genuri muzicale, dar e un gen muzical preferat.
manelele, care sunt, până la urmă, cred că s-a dus chestia, nu mai e un subiect tabu, faptul că lumea ascultă manele indiferent de vârstă. Important și acolo, că dacă putem, dacă suntem serioși și ne concentrăm un picuț, vedem că și manele sunt de diferite categorii. Sunt și manele care incită la violență sau la lucruri care nu exact. Sunt în regulă și care, din păcate, când ies în 2, 3, 4 zile, ajung în trending. Și cu milioane chiar, de vizualizări. Și cu milioane de vizualizări, dar sunt și manele pe care oricine le-ar asculta cu mare drag. Adică sunt producții de dragoste, artiști care produc de o viață doar muzică cu voci bună, frumoase. Cu voci frumoase, care, repet, au și un mesaj relevant. Acum bine, când spuneam cineva, că îi spuneam, dădeam exemplu mereu pe Vali Vigelie. Spuneam, Vali Vigelie a produs muzică frumoasă mereu. Mie, așa mi s-a părut cel puțin. Nu știu dacă e vreo piesă care se incite la ceva rău. Și mi-a spus, da, și aia cu să iubești două femei cum e. Da, vezi? Da, faptul că a spus, dar e ceva, cred ce că se și întâmplă în viață. Hai să fim serioși, că se întâmplă. Nu, vrei să e spui, un mesaj care... Vrei să spun care a fost răspunsul meu, pentru că a venit de la o domnișoară, a zis, da, aia cu să iubești doi bărbați, care a făcut-o cineva după piesa lui Vali Vigelie. Aia, de ce o ascultați toate? Nu, asta e o chestie în glumă, dar dacă o discutăm în modul serios, eu cred că sunt, într-adevăr, producători care transmit mesaje bune și pe care te pot și distra. Și cu o muzică dansantă și cu un ritm foarte bun. Bun, hai să vorbim puțin despre tendințele actuale. Care sunt? La cine, referindu-le la tendințe, în ce zonă? Hai să vorbim despre zona, să o luăm iar pe categorie, hai să zicem de peste 20 de ani. Da. 20-30, între 20-30. Cu toții suntem fani nostalgia ca și zonă. Mie îmi place muzica. Este 2000. Un val și cu nostalgia. Da, acum. Este un val. Sunt festivaluri în țară care se desfășoară cu un număr ridicat de persoane și spre surprinderea tuturor sunt persoane de toate vârstele. Și de la 40 plus și între 30 și 40 și sunt și persoane de 18 ani numeroase care participă la astfel de festivaluri. Care, din punctul meu de vedere, sunt relevante, pentru că, vedem, pe zona asta de trap, de muzică actuală, sunt festivalurile super, super pline de populație, dar e bine că vedem că și în zona asta de muzică veche, anilor 2000-2010, până în zona asta, sunt persoane care ascultă și se bucură de muzica care a fost. Pentru că au fost artiști și care încă sunt pe piață, din păcate nu mai sunt la fel de vizibili și de băgați în seamă, dar care au produs muzică de calitate în perioada aceea, când nu aveam procesoare de voce. Exact. Când pe calculator masterizarea nu era la nivelul la care este acum. Și unde spune în valoare calitățile și cam atât. Un mic ajutor, poate, o ajustare, dar nu, baza era în talent și atât. Dar tinerii din Târgu Jiu, unde își mai petrec timpul? Pe unde apucă. Nu avem foarte multe locații, din păcate, prin Târgu Jiu unde poți să te distrezi. Aici, cumva, sunt un picuț supărași pe în zona asta de autorități, mai mult mă duc către poliție și către jandarmerie, pentru că și modul în care ei acționează atunci când sunt petreceri, sunt diferite incidente, asta o să o clarificăm la început, sunt incidente în toate cluburile din România și din lume. Adică exact. Dacă ne uităm ce se întâmplă prin Anglia, pentru noi, de foarte multe ori, Anglia e un reper ca și țară. Dacă nu e vorba de lucruri pe care le putem da contraexemplu, spunem, no, păi ce, englezii sunt nu știu cum. E, uite că eu voi da exemplul ăsta. Și în Anglia sunt diverse incidente și în multe alte țări. Deci, clar, și în Târgu Jiu sunt, dar important e să nu le catalogăm pe toate ca fiind foarte grave. Și modul în care se intervine pentru a preveni cumva aceste incidente, dar și după ce se întâmplă, cum le gestionăm, e foarte important. Mie mi s-a părut de foarte multe ori că poliția la noi și-ar dori să nu fie astfel de locații, ca să nu fie foarte multe incidente, să nu aibă prea mult de muncă. Nu vreau să generalizez, pentru că am întâlnit ofițeri de poliție și persoane din poliție care s-au comportat exact ca la manual, impecabil și-au făcut treaba, dar de foarte multe ori întâlnești atitudini care cumva te pun pe gânduri dacă merită să investești în domeniul respectiv, pentru că e un domeniu din care se pot câștiga bani și din care ar câștiga foarte multe familii bani. Implică multe, multe persoane și multe categorii profesionale să ai un club sau, mă rog, o locație unde se desfășoară astfel de petreceri. Faptul că atunci când apar mici incidente le hiperbolizăm și le aducem la un nivel foarte mare, nu e un lucru chiar foarte bun.
Bun, am vorbit așa puțin despre muzică și despre tineri, unde își mai petrec ei timpul liber, dar vreau să vorbim puțin și despre partea politică și implicarea tinerilor în politică pentru a produce această schimbare, pentru a ne face vocea auzită în partea aceasta a seniorilor. E foarte bine dacă tinerii se implică în politică, indiferent de formațiunea în care s-ar implica. Asta am spus-o mereu și o voi spune în continuare, pentru că încep să cunoască fenomenul. E un prim pas. Adică lucrurile trebuie făcute etapizat, încet, cu calm și așa putem ajunge la rezultate. România, din păcate, astăzi este o țară a proiectelor pe termen scurt, maxim spre mediu. Orice proiect pe termen scurt nu poate să-ți dea rezultate să fie fiabil pe termen lung. De asta cred că, cel puțin în zona asta, ar trebui să fie un proiect pe termen lung, implicarea tinerilor în politică și a noilor generații. În primul rând, conștientizarea, ce înseamnă politică pentru societate, ce importanță are pentru noi, pentru că foarte mulți știm că de asta nici nu participă la vot, să fim sinceri, pentru că nu știu exact cu ce se mănânc. Nu știu. Și cât de important. Dar nu e vina lor, asta nu e vina lor, pentru că am mai spus, oricum am fi noi tinerii numiți de unele persoane care sunt mai, mă rog, împotriva generației noastre, că nu vreau să, eu sunt un om foarte direct și spun că sunt persoane care sunt împotriva generației noastre, răspunsul meu pentru toată lumea este același. Noi trăim în societatea pe care ne-ați creat-o voi. Nu voi în societatea pe care am creat-o noi. Trăim în societatea pe care a fost creată de părinții, bunicii, așa cum au știut ei, nu-i condamn, Doamne ferește. Dar în același timp nu aș vrea să fie nici generația mea arătată cu degetul, pentru că aceste probleme ale noastre cumva sunt pentru că n-am putut fi protejați. N-am fost protejați atunci când trebuia sau n-am fost ghidați către niște principii pe care să le avem impregnate în minte și să nu putem derapa în stânga sau în dreapta prea mult. Crezi că ar trebui introdusă cumva în învățământ, încă din, nu știu, din liceu, eu știu undeva când deja tinerii încep să perceapă cumva mult mai bine, nu neapărat de micuți, dar undeva, nu știu, pe la liceu sau în facultate să se aprofundeze cumva treaba asta de politică, nu neapărat să te duci pe profil, ci să știi să ai niște cunoștințe de bază în treaba asta mult mai profunde. Vreau să schimb rolul, devin eu moderator și spun o întrebare. Educație civică când ai făcut? Am făcut în clasa 7 și 8. Da, dar nu aprofundezi, asta zic. Nu le aprofundezi la nivelul bază. Ăla. A fost o bază. Da, la corect. Nivelul ăla nu trebuie să faci mai mult decât am făcut noi. Din păcate acum nu se mai face, cel puțin nu la nivelul la care am făcut-o noi. Eu cel puțin am avut o doamnă profesoară pe care m-am bucurat să o revăd în urmă cu câteva luni. Cumva a ajuns să aibă nevoie de ceva de la mine, întâmplător. Nici n-am știut că am, și-a dat seama de când m-a văzut că am fost elevul dumnei ei, deși n-am fost niciodată cel mai cuminte elev, dar eram foarte activ și implicat, iar asta a fost un mare avantaj. Ții minte că la educație civică ne povesteam fiecare oră și lucram după acel manual vechi, cum îi spuneau unii profesori, că e programa învechită, într-adevăr este, dar unele lucruri ar trebui păstrate, cele vechi, care existau de mult, și aici mă refer la astfel de principii. Ne învăța cum să salutăm pe stradă, pe cine să salutăm și modul cum să saluți în funcție de categoriile de vârstă sau de sex. Ne învățau ce nu e frumos să facem, de ce, și aveam discuții libere. Adică aveai discuții libere, doar că mie mi se părea că era mult prea mic să înțelegem lucrul acela atunci. Într-adevăr era un dar pe care le-ai asimilat ulterior pentru că ți-a rămas unele dintre ele în cap. Dacă această educație civică ar continua, nu neapărat denumită educație civică, dar cu structura de atunci ar continua exact. Fiecare an, măcar o oră pe săptămână în programa de liceu, indiferent de profilul la care ești, pentru că asta e o chestie care te formează ca om în societate, nu ca profesionist. Într-adevăr, cunoaștem foarte mulți profesioniști desăvârșiți în domenii, dar care sunt oameni mai puțin desăvârșiți, mai puțin buni. Ei, lucrul ăsta nu e ok, de asta spun că nu cred că ar fi un mare foc să avem o oră de educație civică redenumită, adăugată în funcție de vârsta la care ești în momentul în care înveți acea programă, adăugate lucruri care să ne conecteze cumva la viața reală, la viața zi cu zi, pentru că oricum, te uiți și terminăm băncile, ieșind de pe băncile liceului, România produce șomeri în bandă, măcar să producă oameni, înțelegi? Oameni. Bun, care crezi că este motivul pentru care se implică sau nu se implică în partea aceasta politică, tinerii?
Foarte mulți tineri am cunoscut care și-au dorit și-au manifestat dorința de a se implica în viața politică. Foarte mulți sunt aduși de alți prieteni care s-au implicat, li s-a părut ceva cool. Nu e un lucru nici asta, nu e chiar relevant motivul dacă nu e unul greșit, la modul în care dacă te implici în politică să ai carne de partid și să ai anumite beneficii care nu ți s-ar cuveni dacă nu ai fi membru de partid, ăsta e un lucru clar greșit. Avem dovezi vii că în anii anteriori persoane care s-au implicat încă de la vârste fragede în politică au beneficiat de diverse lucruri. Asta nu e un lucru pozitiv din punctul meu de vedere, pentru că motivezi tânărul să vină lângă tine, să se implice activ în viața societății din care face parte doar pentru o recompensă. Adică nu din trăire, nu dintr-un crez. Aș vrea să văd oameni că se implică în viața socială din crez, cum sunt diverse organizații de tineret sau pe diverse cauze. Oamenii aia lucrează din crez, cei mai mulți dintre ei. Așa ar trebui să fie și cu politica. Să faci acest pas pentru că vrei să schimbi ceva în societatea ta, dar nu de pe margine, nu de pe mantă. Să stai cu fluierul, să fluieri. Să vii intri în teren la firieri, pui jambierele, crampoanele și am intrat. Asta e, mai intră unul într-un tackling, ne mai ia pe sus, mai luăm și noi pe cineva. Dar important e ca țelul să fie bun, să fie benefic și nu subiectiv. Adică nu, să nu fii subiectiv în politică. Eu când văd persoane de vârsta mea care încep să se certe pe diverse teme politice, le spun, bă, hai să ne certăm pe administrație publică. Adică pe ce cum vedem noi lucrurile faptic, nu pe ideologii politice, că oricum ideologiile s-au risipit. Mai avem ceva de stânga, de dreapta, e centru, conservatorism, suveranism, chestii genul ăsta. Nu, eu nu le văd. Mi se pare că e aceeași mâncare de pește peste tot. Așa că ar fi bine să ne certăm pe lucruri constructive și palpabile. Să vii cu proiecte, să vii cu idei. Vin tinerii cu proiecte și idei? Vin, de foarte multe ori vin. Numai că trebuie cumva luați mai ușurel. La modul în care nu înțeleg că dacă ai o idee bună, înseamnă că se poate și implementa. Nu înțeleg că și dacă ai o idee bună, se poate implementa, nu se poate implementa atât de repede. Pentru că legile din România știm cu toții cum sunt și ne îngreunează. Birocrația încă e un subiect care nu știu dacă când se va consuma în România, pentru că există și va exista. Iar să lucrezi în administrația publică nu e ca într-o societate privată. Într-o societate privată, dacă îți dorești să-ți achiziționezi un utilaj nou pentru firma ta, o boxă nouă pentru mine, să zicem, da? Pentru, pe domeniul meu de activitate ai nevoie de un mixer, azi, dacă ai bani, azi ai pus comanda, mâine a venit. În administrație publică trebuie să faci niște documente, niște referate, necesitate, oportunitate, să inițiezi o achiziție pe platforma de licitații publice, să participe, sunt diverse proceduri, licitații simple, proceduri simplificate, sunt direct achiziții din catalog online, depinde de suma în care fac parte, în care în jurul căreia se învârte lucrul respectiv. Dar să zic că nu se fac ușor, dar cu calm și cu răbdare lucrurile pot ajunge pe o pantă ascendentă. Dar, repet, e foarte important ca ei să fie în preajma persoanelor politice pentru a le transmite viziunea lor reală, care, da, uneori trebuie combătută, pentru că nu înseamnă că este și corectă sau bună sau benefică. Dar și modul cum îi combați o idee unui tânăr e foarte important, pentru că știm și noi ce înseamnă să te implici de când ești mic și să stai cineva aripile, ai avut o idee, poate ți-a părut bună, dacă cineva e tranșant cu tine și îți spune un nu mare, fără nu un alt motiv, motivație. Nu mai e motivație să vii cu o altă propunere și de acolo ajungem să fim o groază de indivizi cu gurile închise sau lipite cu scoci din diferite motive, reticență și, mă rog, poate avem antecedente că nu ni s-a luat în calcul o propunere. Asta nu e un lucru care trebuie să ne supere. De asta zic, e greu de lucrat cu generația noastră, nu spun că e ușor și dacă am găsit cumva deschidere și din partea generației care are mai multă experiență, dar și noi să înțelegem că nu trebuie să fim ca acei bujori plăpânzi care dacă ne bate un pic cu vântul ne-am ofilit de tot și nu mai putem să cumva să, nici dacă avem soarele lângă noi nu mai putem să înflorim, cum s-ar spune. Corect, ai dreptate. Dar vreau să mai vorbim și despre mediul online și rețelele de socializare. Cam cum și cât de mult influențează pe tineri și politic vorbind și pur și simplu de zi cu zi.
sunt studii care arată că sunt partide politice la ora actuală care se bazează pe anumite platforme de online pentru a ajunge la tineri și ajung. Nu știu de mult îi conving sau nu, dar important e că mesajele ajung la ei, deci ei și-au format până la ora și-au atins unul dintre obiective, că ăsta e obiectivul. În prima oară să devii, să ai notorietate, să te cunoască, să te repereze și ulterior să-și formeze o părere, un principiu în urma ceea ce tu ai scos în fața lui ca și informație. Rețelele sociale, precum și internetul, pot avea și beneficii, dar și lucruri, pot aduce și lucruri destul de grave. Nu avem reglementări în România din acest punct de vedere, cel puțin nu sunt reglementări serioase. Ce mesaje pot ajunge la tineri în funcție de vârstă și faptul că ei au conexiune nelimitată la internet, mă refer la categoriile mai mici de vârstă și pot accesa diverse platforme sau diverse site-uri unde să le fie afișate mesaje care i-ar putea influența în rău sau, Doamne ferește, alte lucruri și mai grave. Ar trebui să dea de gândit multor persoane care sunt factori decizional, pentru că nu sunt lucruri care nu se pot reglementa. Adică nu sunt, da, într-adevăr, la un moment dat se punea discuția, ții minte, urmăream pentru Google, că ar trebui să poți ai o căutare pe Google, să te loghezi cu o carte de identitate în funcție de țara în care ești. Și spuneau că sistemul de securitate al Google nu e suficient de sigur pentru a fi încărcate astfel de documente de identitate. Am văzut că și pe la Parlament, pe la Guvern, s-au cam spart servere și s-au furat buletine, dar chiar al buletinul primului ministru, deci vedem că sunt pericole și din zona asta de securitate. Dar, repet, rețelele socializare pot aduce un plus, pot aduce minusuri pentru societatea actuală. Trebuie și acolo, e foarte important, exact ca în viața zi cu zi, dacă să fim serioși. Ce vrei tu să vezi, ce vrei tu să înțelegi din ceea ce vezi și din ceea ce citești? Adică eu sunt genul care dacă citește o știre despre un mesaj care mă interesează, eu citesc de pe 3 platforme, toate pe 3 site-uri, să mă informez corect. Adică toți pot fi obiectivi, subiectivi și să pună cumva mesajul într-o lumină proastă sau într-o lumină bună. De asta dacă citesc din 2-3 surse, pot crea propria gândire și să știu, să înțeleg, să încerc să înțeleg exact ce a vrut să transmită și care e adevărul, că nu pot să spun eu care e adevărul sau tu. Nu putem să convingem noi lumea, ei trebuie să fie convinși cumva, să-și formeze propriile gânduri, propriile filtre de gândire, astfel încât să-și aibă o imagine cât mai clară. Bun, dar dacă ai fi la conducerea unei echipe sau unui partid, orice, la ce masă ai sta? La o masă rotundă sau la o masă pătrată? N-am stat la masă. De câțiva ani de zile se procedează inclusiv la team building-uri și la chestii din astea de management cooperativ, se procedează la un cerc cu scaune fără masă, de ce avem nevoie de ce un cerc? Haide să o luăm și așa. Nu neapărat, nu, dar e clar că ar trebui să am vizibilitate către toate persoanele cu care mă aflu în încăperea respectivă la discuții. Nu mi-ar plăcea să nu am control vizual asupra tuturor. Pentru că e foarte important modul cum transmiți un mesaj, dacă vrei să te faci înțeles. Un om care este atent la tine, că și asta e un lucru foarte important, că te uiți prin mine, poți să vorbesc eu 2 zile, că tu n-ai înțeles nimic. Dacă vrei să transmiți un mesaj unui om care e atent, trebuie să ai un contact vizual clar cu el, din punctul meu de vedere. Clar, dar dacă, de exemplu, nu știu, ai fi într-un... Ai spus că ai fost la cursuri, la, nu știu, tot felul de workshop-uri sau... Da, exact. Exact. Cum ai procedat tu? Cum ai transmite un mesaj să fie cât mai clar și cât mai concret? Aș face-o cu un exemplu din viața de zi cu zi. O trăire pe care o are oricine. Aș lega modul... Ce vreau eu să transmit de o trăire a cuiva? Dacă nu se poate să fie o trăire generală pe care o avem noi... Cu toții, la modul general, m-aș axa pe un tipar anume și aș merge acolo, adică o trăire din viața cumva, o realitate, să fac o comparație cu realitatea, o antiteză cu asta. Pentru că e cel mai important să-i dai omului un exemplu din viața reală, să înțeleagă impactul proiectului sau mesajului sau al ideii, al modului de a gândi. Bun, hai să vorbim și despre oportunitățile tinerilor din Târgu Jiu. Cu ce se mai confruntă ei? Cu provocări? Care sunt oportunitățile? În primul rând, suntem într-un județ monoindustrial, complexul energetic Oltenie pe care se închidă.
vedem cu toții asta, dacă repet, dacă suntem cumva convins să vedem, dacă vrem să vedem, dacă ne interesează, pentru că pe foarte mulți dintre noi ne interesează subiectele din care noi nu facem parte. N-am rude pe la ce, n-am nimic, dar ce totuși mă interesează? Știu că este un pilon foarte important din punct de vedere economic la noi în județ. Sunt zeci de mii de persoane care depind de această structură, complexul energetic Oltenia. Clar că și un business mic va fi afectat de această închidere, pentru că și persoana care lucrează la CEO cumpără pâine de la Petronela, vine și cumpără carne de la Lucian, de la alți colegi de-ai noștri achiziționează altceva și așa se învârt banii la noi în zonă. Ei, în schimb, dacă nu mai avem cumpărători, noi de la cine trăim, știi? Dar e clar că încă nu am reușit să updatăm, din câte știu eu, din punct de vedere al pregătirii școlare, educaționale. Încă avem licee care produc pentru meserii care fac parte și nu sunt decât pe la complexul energetic Oltenia sau prea puține prin alte zone prin județ. Asta nu e un lucru bun. Ar trebui să ne dezmedicim acum măcar în ultimul ceas și să nu mai scoatem din nou, repet, șomeri pe bandă rolantă. Să reușim să integrăm elevii după ce ies de pe băncile școlii în piața muncii pentru cei care doresc. Cum, dacă ai văzut că toți cer poate cu experiență, cum? Dacă ei nu au avut poate parte nici de voluntariat în domeniul respectiv sau știi că se face acea practică, să zicem, și în liceu, dacă ești pe, nu știu, de, cum am fost eu pe economic, am făcut pe turism și așa, practică, dar și așa, acea practică nu e o practică, hai să fim serioși. Da, e o practică făcută, cum se fac multe lucruri în România, din păcate ăsta e pur adevăr, de ce să ne ascundem după tufiș? Hai să spun ceva. Un lucru la care, pe care îl discut foarte des și cu colegi de-ai mei din business și cu colegi de pe la muncă, dar și cu persoane din viața de zi cu zi. Câți dintre tineri din ziua de astăzi mai vor să plece de la munca de jos? Niciunul. Vor toți să fie șef și cu bani. Și cum pot avea experiență? Într-adevăr, îți cer experiență în domeniu, în multe domenii, dar în domeniile serioase. Și tu dacă ai fi un angajator, ți-ai dori o persoană de care să nu stai prea mult, mai mult de 3, 4, 5 luni să-l integrezi. Bineînțeles, în firma ta pentru și că ai avea eficient. Tu de pierd. Exact. Okay? Bun. Clar. Și atunci te întreb, noi cât suntem dispuși să plecăm la munca de jos? O să-ți răpesc un minut să spun cum a plecat, cum a început viața mea profesională. La 15 ani și jumătate m-am angajat ospătar fără să știe e-mail. Prima săptămână am fost ilegal, cred că s-a prescris, deci dacă dau în primire, asta este. Nu contează, eu am muncit, n-am furat. După o altă săptămână, bă, unde am lucrat eu acolo, mi-a zis șeful, bă, n-am ce să-ți fac, îți trebuie acord parental să-ți fac contract de muncă, pentru că așa e, n-ai 16 ani, îți trebuie. Până la urmă am convins eu pe ei mei, nu știu cum am făcut. I-am convins, mi-am făcut acord parental și am lucrat un sezon întreg ospătar, la evenimente, la nunți, botezuri, etc., fără rușine. Anul următor, o persoană apropiată și-a deschis un business și avea niște rulote, erau toalete de lux, așa se numeau, erau niște rulote foarte mari pe care se duceau la evenimente din astea făcute în diverse locații, ce se amenajeau atunci, corturi mobile, mă rog, diverse conferințe în corturi mobile, nunți. Și a trebuit să am grijă să fac pe instalatorul pe la ele un an de zile, inclusiv partea de menaj, curățenii și toate cele. Ulterior am lucrat 2 ani de zile într-o florărie. Mi-a plăcut foarte mult, am fost o fire creativă de mic, mi-a plăcut muzica, mi-a plăcut desenul, mi-a plăcut. Am lucrat 2 ani de zile într-o florărie, de la curățat de flori până am făcut de aranjamente, până la Lucian, uite, te ocup de evenimentul respectiv cu tot cu masă de prezidiu, cu aranjamente de mese și cu toate cele, adică aveam un buget pentru o nuntă și aveam nici 18 ani, ba da, pe acolo vreo 18 ani, poate de 10.000 de lei să mă ocup eu de ea. Și trebuia să fii responsabil. Și trebuia să fii responsabil. Și nu înseamnă doar că stai în florie și pui niște flori acolo, trebuia de la încărcatul florilor, curățatelor, dusul, aranjamentul la locație, montatelor, etc. Ulterior, la 18 ani și un picuț, mi-am deschis firma de evenimente, eu cântam la orgă, că mi-a plăcut să cânt, exact cum spuneam la început. De unde ai învățat? Taică-meu, vreo câțiva ani, când era el copil, a fost pe la Craiova, cred, pe acolo prin zonă, la, mă rog, profesor de muzică. După aceea n-a mai fost susținut de bunicul meu, el a plecat de micuț de acasă la liceu și, din păcate, a fost așa, o dorință lui neîndeplinită să cânte, a cântat doar de drag și din pasiune și a zis, bă, gata, pe ăsta amic, îl fac, deci îi place muzica, că era mic, îmi plăcea să ascult muzică, îl fac eu, îl drag. Nu m-am ținut prea mult de treabă.
pentru că nu simțeam că e pentru mine, chiar dacă îmi plăcea să cânt pentru mine, îmi plăcea să cânt la alții. Și cu încă vreo doi prieteni, care unul cânta la saxofon și o fată la voce, ne-am făcut o mini-trupă și cântam pe la majoratele colegilor și etc. Înțelege, eu am luat treaba în serios, eu am deschis firmă. Toată când am deschis firmă, m-am întrebat prin familie pentru ce deschis firmă. Păi stai mă, eu am business. Ce business ai tu? Că nu înțeleg. Cum n-am business? Când? Bă, și când? Mă duc la evenimente. Păi da, dar ăla nu e, știi că nu e business. Bun, asta s-a legat cu faptul că în urma unui proiect pe care l-am câștigat la nivel național, aveam un proiect cu la școală, am participat la un proiect de depunere a proiectelor pentru finanțare pe diverse domenii de activitate pe care mi s-au dat acolo, printre care domeniul ăsta de divertisment, artă, creativitate, etc. Și am scris și eu un proiect împreună cu o doamnă specială pentru mine, doamna profesoară de educație antreprenorială. Educația antreprenorială și educație financiară se face în clasa 8-a pentru educație financiară, între a 10-a educația antreprenorială. Eu am fost un nemernic la educația antreprenorială între a 10-a. Îmi plăceau doar proiectele, dar în rest, ca și elev, am fost nemernic. Nu, am fost nemernic ca și elev. Dar acea femeie a văzut ceva în mine și m-a iubit de la început până la final. Cât de nemernic am fost eu. Și acum suntem într-o relație foarte specială. E vorba de doamna Vasilica Udriștoiu, director adjunct la Colegiul Național Tudor Vladimirescu, care împreună cu dumneai în clasa 12 a venit și mi-a spus: tu ești singura persoană în care aș putea avea încredere că mergem acolo să câștigăm, și nu câștigăm, câștigi pentru tine, pentru că uite, vei primi o finanțare dacă. Și împreună cu ea am creionat un proiect, am primit 15.000 de euro, am fost pe locul 2 sau 3 în toate proiectele din țară. Și așa am reușit să-mi iau primele mele două boxe și un mixer și am mai pus și eu niște bani pe care ai făcut din câteva evenimente la cântări. Și de acolo a pornit business-ul meu. Eu în timpul ăsta făceam între clasa 11 și 12, am făcut pregătire pentru Academia de Poliție, Alexandru Ioan Cuza. La istorie, la franceză și la română. Și nu, fără lipsă de modestie, cât de cât mă pricepeam. Dacă urmăriți pagina mea de Facebook, încă profesorii mei de meditații de atunci încă îmi comentează, sunt într-o relație foarte specială cu ei. Toți îmi spuneau: n-am nicio emoție că intri, dar am o singură emoție, ce n-o să-ți placă. Și mi-am dat seama și eu. Te-ai gândit tu mai bine? Eu am împins de părinți, a fost o dorință a lor, a fost o dorință a mea cât eram mic, dar ulterior când am crescut, n-a mai fost o dorință a mea. Și cumva mi-am luat inima în dinți și le-am spus că nu mai doresc. A fost un moment mai delicat în familie atunci, dar până la urmă au înțeles și m-au susținut și ăsta e cel mai important lucru, că am găsit înțelegere în familie, pentru că dacă tot vorbim de asta, mulți tineri sunt împiși în carieră de către părinți și sunt cumva presați indirect, fără să-și dea seama, către și îndrumați către o direcție care nu e de ei. Sau de fapt pentru părinți. Da, nu e pe placul lor și ajung poate după 4, 5, 7 ani de facultate să profeseze într-un domeniu care nu le aduce nicio bucurie, nicio satisfacție, în afară de cea materială. Și dacă stai să te gândești, domeniul ăsta pe care pleci ar trebui să-l faci o viață. Adică vreo 30-40 de ani de acum, că la cum se aduce vârsta de pensionare, s-ar trebui să-l trebuiască să-l faci două vieți, nu una. De asta spun că e destul de important cum îți faci pași în viață și să nu uiți să pleci de la munca de jos. Mie, eu cred că muncă, nu e muncă. Eu am început să muncesc de când eram la școala generală. Adică eram primul. Dacă auzeam de orice proiect, trebuia să organizăm ceva, nu știu. Și inclusiv petrecerile de Halloween, gata, eu sunt primul organizator, ridicam mânuță. La șeful clasei, când era să alegem șeful clasei, eu ridicam mâna, candidez. Am și șeful clasei, am fost din clasa 4 până prin clasa 11. Dar mi-a plăcut să mă implic, nu mi-a plăcut să dau înapoi de la nimic, oricine mi-a cerut orice și am simțit că omul e ok și vrea ceva benefic sau are un proiect bun, m-am implicat fără să întreb de două ori despre ce e vorba. Asta e un secret pe care l-aș da tuturor, implicați-vă în cât mai multe lucruri, chiar dacă vi se pare de foarte multe ori că nu e pentru voi sau că n-aveți cum să aduceți un plus acolo, nu știi când să fii. Când e nevoie de tine sau și nu știi ce poți învăța acolo și ce-ți place. Nu exact. Mă gândeam, dacă dau timp înapoi, am 24 de ani la toamnă, dacă dau timp înapoi acum vreo 7 ani, nu mă gândeam că o să ajung să lucrez și în administrație publică, să am și un business care să susțină mai multe persoane, pentru că nu sunt doar eu, nu doar eu câștig de acolo, să-mi și placă, să meargă și bine, să ajung la investiție destul de mare pentru perioada scurtă pe care o am de când sunt pe piață, și făcută, repet, cu sacrificii și cu eforturi, fără aruncat bani pe haine scumpe, doar pe lucruri necesare, de calitate, să fii cât mai eficient, inclusiv când cheltuiești banii, pentru că
E greu să fii antreprenor în România, cât de mic, cât de mare. E foarte greu. Și la o vârstă fragedă, pentru că poate mulți tineri se implică sau ia anumite proiecte și nu pot să le ducă până la capăt, pentru că ulterior nu au educația necesară sau poate nu au oameni pe lângă care să-i ajute, să-i îndrume, să-i le dea un sfat. Băi, uite, așa ar trebui să faci, trebuie să te duci la finanțe, trebuie să te duci cu acte, cu carte de muncă. Ne întoarcem la un subiect anterior și te mai întreb, cât ești dispus să faci un compromis? Pentru că viața e un compromis. Corect. Și sacrificiu. Dar cât ești dispus să faci un compromis? Găsești oameni, pentru că așa e în business, care te pot ajuta, dar care și profită la un moment dat de tine. Și e un deal comun. Adică e un deal care e pentru toată lumea, pentru toată lumea câștigător și trebuie să profiți de asta, să n-ai remușcări că, domne, da, m-a ajutat, dar știi că, uite, și eu l-am ajutat pe el. Dacă faci un cântar de genul ăsta cu un partener de business, niciodată nu vei ajunge niciunde. Nu vei ajunge să ai parteneriate stabile. Eu cred că de foarte multe ori karma sau Dumnezeu de sus dă astfel încât persoanelor care sunt din prima implicate în orice proiect și sunt binevoitoare, le dă să sfârșească cu bine, să-l ducă cu bine la capăt, indiferent de proiectul în care face parte. Dar mă mai întorc și mai spun că vreau să pun punctul pe asta și trebuie să ai să fii eficient, să eficiența vine din sacrificiu și din cumva să îți mai rup câteodată de la gură când e nevoie pentru investițiile tale și niciodată să nu faci pași prea mari, mai mari decât îi poți duce. Eu, de exemplu, sunt omul care urcă scările câte două trepte odată, de 17 ori pe lună mă împiedic și mă lovesc la picior, dar când e vorba de lucruri profesionale, nu fac niciodată asta. Prefer să... Uite, îți dau un exemplu ca să vă dai seama așa cam cum lucrez eu. Mie, dacă mi-începe un eveniment la ora 19 și am demontat aparatură maxim jumătate de oră, eu la ora 5 sunt la eveniment. Și stau o oră pe acolo până vine inclusiv cine are evenimentul acolo, nu știu, miri sau sărbătorit, rare ori e altfel să fiu gata doar cu jumătate de oră înainte să vină el. Invitați oricum vin mai târziu. Pentru că mie îmi place să fie lucrurile puse la punct. Chiar să nu intervină pierd, ceva, să poate intervină ai ceva, pentru că de-a lungul timpului, nu știi, ok, când ești prin oraș și aici îți desfășuri activitatea, e mai simplu. Dar când dai evenimente în alte zone ale țării, Craiova, Timișoara, București, de acolo deja e o altă problemă. Și aici e un oraș mic, repede, ne cunoaștem toți cu toți, dacă avem nevoie de ceva, imediat ne vorim într-o parte în alta. Prin București e mai greu sau prin alte orașe pe care nu le cunoaștem la fel de bine și unde nu avem conexiuni. Deci pași mici, răbdare, ce să mai zic, perseverență, sacrificii. Sacrificii, asta e clar, orice până la urmă în viață e un sacrificiu și să te înconjori de oameni buni. Buni, primul rând, la suflet și ulterior profesional. De ce spun asta? Chiar dacă ai nevoie de oameni profesioniști, un om bun poate fi format, chiar dacă e mai greu, profesionist. Dar un profesionist desăvârșit, care nu e un om atât de bun, e, atunci când pici, el își va găsi o altă variantă unde să lucreze. În schimb, un om bun știe că l-a ajutat să se ridice și să rămâne acolo, simtind de mâna și te ridică și pe tine. Sau cel puțin așteaptă până te ridici ca să aibă cum să te susțină. Asta e foarte important. Foarte bine punctat. Bun. Hai că avem și partea de provocare aici la podcastul altceva. Asta îmi place. Viața e o provocare continuă și asta e... Bun. Și avem așa, avem provocare, să zicem, despre muzică. Vreau să-mi spui trei oameni care te-au marcat pe tine în muzică. Trei oameni care m-au marcat? Da. Dacă facem referire la oameni care sunt în domeniul muzical sau strict artiști? Aici vreau să concluzionăm ca să știu exact ce răspund. Artiști, în zona de artiști, da? M-a impresionat Georgiana Lobonț și aș vrea să spun de ce. Am cunoscut-o pe Georgiana Lobonț acum vreo 3 ani la un eveniment privat. Un om extrem de modest ca și om, extrem de bun, extrem de sociabil, cu un caracter deosebit. Asta vorbește toată branșa, adică doar răutăcioșii ar spune că nu e așa, sau alții care au alte interese.
unul care a stat cu noi de vorbă și cu echipa mea, nu numai cu mine, ca și cum era prieten de viață și s-a deschis în fața noastră, n-a fost nicio problemă, de o modestie ieșită din comun. Adică, inclusiv la zona de, nu știu, de proțap, să zicem, acolo mâncam cu toții ca și cum eram copil la țară din aceeași farfurie. Mi-a plăcut modul ei de a fi ca om și ca artist, cu o familie minunată, doi copii pe care, efectiv, ea cred că i-a sunat până s-au culcat de 4-5 ori pe cameră să-i vadă ce fac, cum sunt, copiii iubesc extraordinar de mult și pe mine m-a marcat cum poate să fie atât de profi ca artist, dar și atât de implicat în viața de familie. E un prim exemplu. Mai avem două, nu? Da. Mai avem două. Haideți să ne gândim, să ne gândim, să ne gândim. Pe cineva din afară? Internațional? Mm-hmm. Nu sunt adeptul, adică nu urmăresc viața privată a artiștilor internaționali. Cum dar nu sunt nici fan plecării în vacanțe în afară, plec, dar cred că până înainte să pleci în afară trebuie să-ți cunoști foarte bine țara ta. Sunt un om care călătorește o dată pe an, pleacă în afara țării, dar de foarte multe ori pe an merge în țară pentru că avem și noi foarte multe lucruri frumoase și asta oricum, asta cu mersul prin afară în vacanțe e tot, parcă suntem copii care urmăresc trapul, știi? Cum vorbeam la început de trap, vedem în zona muzicii trep, ne formăm repere, așa și cu vacanțele, vedem că pleacă toată lumea în diferite destinații, acolo mergem și noi. Nu e adevărat, eu te contrazic aici, pentru că dacă îmi stăm place așa că mă contrazice ceva, iubesc dacă stai să calculezi și serviciile, să zicem, poate, și nu zic că România e o țară foarte frumoasă, sunt foarte multe locuri pe care trebuie să le vezi. De servicii foarte scumpe, asta e clar. Dacă, adică, România, da, la România te referi? Da, serviciile sunt foarte scumpe și dacă vrei, adică 150 de euro o cameră într-o zonă pustie, dar frumoasă, pitorească, nu, mi se pare... Nu e, nu vreau să spun asta, adică sunt și zone foarte frumoase, poate cu prețuri și okay pe treaba asta, dar sunt și anumite servicii pe care nu le poți compara cu cele din afară, corect, și merită să vezi și treaba asta. Adică, corect. Dar eu zic că înainte să faci toate vacanțele prin afară, măcar o parte din bucuria pe care ți-o oferă țara ta trebuie să o știi. Repet, nu dau cu arcul după nimeni, spun doar că sunt persoane care poate n-au fost în viața lor să vadă munții de la noi din țară, dar își petrec toți anii la Bulgarii, în munți, la Bansko, în stațiune. Sunt oameni care poate nu preferă să meargă în România, dar... ce-i drept, România are locuri foarte frumoase și foarte multe locuri, nu știu dacă ai văzut, sunt eu și era un trend la un moment dat pe TikTok, comparau foarte mult țările din afară cu România, care erau, nu știu, piscine infinite, sau mai știu ce, și sunt și la noi. Doar că trebuie până să faci la urmă le culegem, nu le culegem. Le culegem și noi tot de acolo. Nu prea am inventat noi gaura de la covric, dar e foarte bine că le culegem, culegem și cei buni. Că de cei rău am vorbit. Ne-am umplut de, inclusiv de retailer din ăștia internațional care ne livrează tot felul de lucruri care nouă ni se par cool, dar din punct de vedere al sănătății noastre nu sunt deloc așa. Bun. Ne întoarcem acolo. Ne întoarcem la artiștii. Mai aveam doi artiști. Uite, să spun o persoană care mi este foarte dragă, eu îl numesc artist pentru că are toate calitățile de la caracter la talent, care și fost invitatul tău, cred, aici, Adiologu. Da. Adiologu este prietenul meu foarte bun, nu ne cunoaștem de foarte mult timp, eu îl consider un prieten foarte, foarte bun, sper să mă considere și el la fel, dar este un om la care de fiecare dată când am sunat niciodată nu s-a pus problema să mă ajute. E un om extrem de bun cu toată lumea, cu toți colegii. Este un familist convins, exact ce spuneam și de Georgiana Lobonț. Este un tip care niciodată nu l-am văzut să fie invidios pe cineva, nu l-am văzut să vorbească pe cineva de rău. E un caracter extraordinar cu un talent deosebit. Iar aici am o supărare personală pentru că sunt iubitor de muzică de folclor și nu numai, dar și de folclor. Am o supărare personală pentru că, din păcate, ansamblul Doina Gorjului, cu care ne mândrim și ne-am mândrit atâția ani și înainte, acum, din câte știu, stă doar într-o singură voce masculină, în persoana lui Ion Drăgan, care până la urmă are o vârstă, nu mai are viitor în cariera de solist, dar trebuie să și crește în ceva în urma noastră. Din păcate, până în acest moment, Adiologul n-a fost văzut de nimeni și anul trecut chiar scrisesem într-o publicație unde mai scriam eu editoriale din când în când, despre faptul că Niculina Stoican la vremea respectivă era directoarea ansamblului Maria Tănase de la Craiova,
El urcase pe scenă cu Teodora Panu, o altă solistă foarte talentată de la noi din Gorj, și spunea ceva că ei sunt cele mai bune și autentice vorci gorjenești actuale de la noi. Adică a avut numai cuvinte, nu mai știu exact să le prot de laudă la adresa amândurora. Dar dacă ne uităm la faptul că Doina Gorjului stă într-o singură voce masculină, ne întrebăm de ce audiologul încă nu este acolo. Eu cel puțin mă întreb. Dar să sperăm că viitorul va suna mai bine. Să știi că audiologul chiar are o voce chiar foarte frumoasă și ar merita. Se pliază pe toate stilurile muzicale, el poate să cânte și inclusiv piese internaționale. Ne-am jucat la un moment dat și i-am dat niște chestii de genul ăsta. A s-o cu challenge. Și muzică ușoară, nu chiar. Și muzică ușoară, și manele, dar important când discuți de ansamblu profesionist Doina Gorjului, discuți de... partea ta de folclor gorjenească, înțelegi esența noastră ca și muzică, iar vocea lui se pliază extraordinar. Are în continuare floricele, triluri, cum le numesc eu, tehnic, nu știu să spun. În termenii lor are exact cum trebuie să aibă o voce de gorj și are și un repertoriu. Faptul că mai sunt alte voci de prin zona asta de muzică care îl contestă că nu are un repertoriu la evenimentele private de ansamblu, e doar frustrare din punctul meu de vedere, că pe la toți de pe la ansamblu, când se duc la evenimente private, uite ce mai cântă țambală și cu maneaua, exact cum le place la public, nu cum trebuie la ansamblu, știi? Dar când suntem răi, suntem răi. De să zic că n-are nicio relevanță una cu alta. Cum eram eu catalogat la un moment dat, când ți-am spus, știi că lucrez în administrația publică, erau voci, domnule, el pune muzică pe la cluburile cu altele. Că pun muzică pe la cluburi nu înseamnă că nu am și alte calități. Cum și dumneavoastră, dacă te specializat în domeniul, nu sunteți floricultor, nu înseamnă că nu știți să, nu sunteți constructor, nu știți să zidiți o casă. Poate faceți zidărie 20 de ani, iar floricultura a fost o pasiune și așa v-a adus viața aici. Asta nu înseamnă că nu ai și alte calități. Bun, mai avem un artist. Ai zis Georgiana Lobonț, audiologul și... Nu știu exact în ce zonă să mă duc. O apreciez foarte mult pe Irina Birou, cu care și colaborez. Am colaborat deseori, e o tânără talentată care are ambiții foarte mari, muncește pentru ambițiile ei, investește în ea, în imaginea ei, în faptul că lucrează, știu, la un album foarte, foarte important, scoate piese și în domeniul ăsta am foarte mulți prieteni, l-am pe Dani Cotan, care e tot de aici local. La nivel național, artiștii naționali, nu că nu-i urmăresc, le urmăresc viața, dar nu pot să-mi formez un reper sau să idolatrizez pe cineva pe care nu-l cunosc, n-am avut o legătură, o chimie din asta fizică sau doar ne-am văzut la un eveniment, că asta spuneam, uitați-mi să menționez că m-am întâlnit cu Georgiana Lobonț de 3 ori de atunci la alte evenimente și nu s-a schimbat deloc, deși de la primul eveniment cu vreo 3 ani. Adică da, a fost același om, același caracter, același stil, nimic schimba la ea. Bun, mergem mai departe și avem așa. La ce concert te-ai duce și nu ai fost niciodată? Un concert, nu știu, așa, de anvergură, ceva mare, ceva cu sute de mii de oameni. Oktoberfest. Mi se pare tare. Adică modul lor de a se manifesta așa, degajat, fără niciun resentiment, mi se pare foarte tare. Îmi place Oktoberfest, urmăresc de fiecare dată, urmăresc paginile lor mereu când postează, îmi place foarte mult modul cum se promovează și cum își promovează festivalul și e un eveniment la care aș vrea să particip. Bun, interesant. Avem așa o altă provocare și vreau să-mi spui așa, din punctul de vedere, care este părintele trance-ului, părintele dubstep-ului și părintele muzicii techno, din punctul tău de vedere? Mă duci într-o zonă pe care îți spun sincer că nu o stăpânesc foarte bine și sunt foarte asumat. E genul de muzică pe care nu ascult în viața de zi cu zi, nici la evenimente nu se folosește foarte mult. Eu n-am fost un fan al acestor genuri. Faptul că am fost DJ o perioadă scurtă, ulterior am devenit MC,
De asta i-am spus DJ-ului cu care lucrez să știi că trebuie să știi de 10 ori mai multă muzică decât mine, pentru că eu și dacă nu știu un trend muzical, să fac niște intro-uri și niște out-uri pe piese și să mai fac o intervenție la mijlocul ei, crede-mă că o găsesc imediat, mă leg de un vers, mă leg de ceva și gata, am descoperit-o. Tu trebuie să știi exact ce muzică să ne pui. De să zic că peste asta o pun pas, poți să-mi dai o altă provocare care îți vine în minte, pentru că n-am un răspuns să-ți dau. Bun, hai că mergem mai departe și avem așa. Trebuie să-mi alegi și trebuie să-mi și argumentezi de ce alegi. Bun, cred că am argumentat aproape orice până acum. Clar, oricum am avut deja o oră de podcast, deci mergem mai departe. Avem administrație publică, okay, sau leadership corporatist. Ce alegi între ele și de ce? Administrație publică. De ce? Pentru că e foarte important să stăpânești și zona de leadership corporatist, dar trebuie să ții cont de un singur lucru. Ce lași în urma ta? În sensul în care asta poate, o corporație știm cu toții că funcționează fără sentimente, dacă e așa, oricând poate să vină un nou cumpărător, să redenumească tot, să schimbe echipe, cumva eu sunt o persoană care empatizează foarte mult cu oamenii și creez legături destul de repede cu oamenii, poate după 2-3 întâlniri cu o persoană pot să o consider din cercul de prieteni, chiar dacă ne vedem o dată la foarte mult timp, dacă m-am convins de persoana respectivă că este ok, țin și iau cumva, sunt și eu genul ăla de om care magnetizează emoțiile oamenilor. Dacă tu ești supărată sau ai o problemă, mă încarc imediat cu problema ta și încerc să-i găsesc o rezolvare și mă frământă și mă consum în liniștea mea și în pacea mea interioară. Dar pe interior e, de fapt e vraiște, nu, pare liniște și pace la exterior, dar interior e vraiște. Dar să spun că zona de corporații, cumva nu cred că poți să lași mare lucru în urma ta. În schimb, în administrația publică poți să lași lucruri cu un impact mult mai mare. Adică acolo poți să lași pentru o mână de oameni și să faci, dacă ești tare rău pe ce faci, lași proprietarilor business-ului tău niște buzunare foarte pline și foarte ușor de consumat, dacă ar fi să spunem așa. În schimb, în administrația publică poți să lași pentru copiii tăi, pentru prietenii tăi, pentru toți oamenii cu care conviețuiești, să aduci un aport personal benefic. De asta spun că e foarte important când faci pasul inclusiv în politică și din politică să te propulsezi în administrația publică, dar la un nivel înalt, nu la nivelul de muncă de la firul ierbii, e foarte important să ai un bagaj consistent cu tine, să ai ce scoate când ești în teren, să poți să te folosești de anumite instrumente pe care le-ai căpătat de-a lungul experienței tale. Deci bun, administrație publică, clar, că poți efectiv să lași ceva în urma ta. Bun, am înțeles. Mașină electrică sau combustie? N-am avut decât mașini diesel până acum. Iubita mea are mașină pe benzină. Nu că nu-mi place, dar tot fan diesel, sunt, să aud motorul așa cum eu, dacă sunt, iubesc muzica și pun muzică, nu țin conști de partea. Acum că e un sunet și acum acolo. Că au pus ăștia difuzoare și pe mașinile electrice e altă poveste, dar nu se compară. Eu cred în mașinile diesel și mașinile pe benzină și pe GPL, de ce nu? Cred în motoarele cât mai clasice, pentru că s-au dovedit a fi cele mai eficiente de-a lungul timpului și cele mai rezistente, apar cele mai puține probleme. La mașinile electrice, în schimb, chiar vă întreb în România cam dacă știți ce voi așa, cam câți specialiști avem pentru a interveni pe ele. Sau cel puțin, hai să vedem în Gorj, cam câți specialiști avem. Dacă avem o problemă cu mașina electrică, acum da, că ar trebui să fim toți foarte stabili financiari, să avem așa o rezervă în cazul în care avem o problemă cu mașina, să mergem cu ea la reprezentanță, să lăsăm vreo 2 golfuri, 4 acolo când vine nota de plată. Dar nu e cazul, că tot vedeam la un moment dat la televizor, domne, trebuie să schimbăm mașinile vechi, mai vechi de 15 ani, să luăm altele noi. Se măresc taxele la diesel, la București nu mai intre Euro 2 decât dacă plătește și intrare, erau povești pe la televizor. Păi bun, stai un pic să înțeleg, cu ce banii mei o mașină nouă. Și cel mai important ulterior, că le au 17.000 de senzori pe metru pătrat, care din păcate ar trebui și de niște automatiști verificați sau alte lucruri, ceea ce noi din păcate în domeniul ăsta nu prea avem foarte, foarte mulți meseriași, cum s-ar spune. În schimb, mecanicii AV care sunt ei de odiniară la colțul blocului, știți, pe șanț, cum mai era pe la țară, partea de motoare clasice le stăpânesc foarte, foarte bine și e dovedită. Deci mi se par mult mai eficiente și
nu știu, eu le prefer. În primul rând, dacă ai de unde să bagi motorină, poți să mergi cu ele neîncetat. La mașina electrică stai un pic să mai băgăm și techerul în priză, că altfel nu mai face zgomot aspiratorul. Bun, mergem mai departe și avem sprijinirea elitei sau concursurile sociale? Concursuri sociale, clar. Clar. Adică, din nou vorbim, cobor la firul ierbii. Dacă vrei să demonstrezi, dacă într-adevăr vrei să ajuți, cobor la firul ierbii. Nu stai sus, unde e bine și frumos și faci cu mâna la fraier jos. Știi? Stai acolo jos cu ei, ajute să se cațe, să ajungă și ei acolo sus. Că asta e important. Bun. Avem politician sau antreprenor? Îmi doresc să fac parte din viața politică pe viitor. Încă îmi doresc, deci îmi doream de când eram copil, la 15-16 ani, deși îmi doream să fiu și polițist, era așa o ceva cap în cap, ți-am spus. Dar nu o să vreau să mă numesc politician niciodată. Prefer să mă numesc antreprenor, politician niciodată. Spun că nu știu dacă o să ajung să fac politică la nivelul la care credeam sau unii mă vedeau, pentru că de la an la an parcă sunt din ce în ce mai dezamăgit de ce se întâmplă în zona asta, dar fiind un luptător din fire, îmi spun că nu trebuie să renunț. Dar îți spun, cu cât trece timpul mai mult, cu atât nu sunt suficient de convins că ai putea să te... aș putea să fiu în zona asta exact cum se dorește, că până la urmă eu cred că dacă oamenii merg și votează, nu știu, prin stil, actualul stil politic, asta înseamnă că o parte din, adică 38-40% cât e prezentat la vot din țara asta, preferă stilul ăsta de a se face politică. Eu nu mă regăsesc încă în el. Adică chiar nu mă regăsesc. Bun. Avem extremist. Dar, că îmi cer scuze că te întreb. Da, de asta fac, până la urmă, încerc să fac acești pași micuți și de la firul ierbii. Ca să ajung să schimb ceva, o iei încetişor de jos și să vedem ce o fi. Clar. Nu e de pierdut. Bineînțeles. Bun, avem extremist sau liberal? Conservator. Conservator. Bun. De ce? Sunt un tip care mereu a fost de acord cu lucrurile noi, cu trendurile noi, dar în același timp cred că trebuie să ne conservăm niște lucruri care ne-au format pe noi ca nație, ca popor, niște, să avem cumva un reper, exact ce vorbeam înainte. Dacă noi nu ne păstrăm aceste tradiții, obiceiuri, valori, cum putem să ne creăm niște... Mai păstrează tinerii tradițiile, cumva, nu știu, să le... valorile, să le ducă cumva mai departe sau să facă ceva în privința asta? Din păcate, nu foarte mulți dintre noi, dar, spun un dar... La un moment dat, țin minte că deveneau unele lucruri la modă, adică deveneau trenduri. Lucrurile astea tradiționale au fost cumva făcute să devină trenduri pentru a le păstra sau a nu le uita. Chiar și în muzică. Lucru, să spun, chiar și în muzică, faptul că s-a făcut un folclor reinterpretat la un moment dat, eu nu am văzut deloc ca pe un lucru rău. Din contră. Unii o blamau, eu nu o văd. Faptul că se păstrează versurile și muzica vechilor artiști puse pe un alt ritm și pe un alt stil care nu le afectează, cu... mai dansante, exact, mai antrenante, nu e un lucru deloc rău. Dar obiceiurile și valorile nu sunt doar... Că ne creează identitatea până la urmă. Asta e identitatea noastră de români. Trebuie să ni le conservăm. De asta sunt un tip conservator și cred că de foarte multe ori, acum 20 de ani, 15 ani, lucrurile mergeau mult mai bine pentru că funcționau și într-un mult mai bine. Mergeau mai bine pentru că funcționau și într-un alt fel. Parcă și societatea era diferită și vorba era vorbă, ceea ce acum nu mai e, nici măcar ce e pe foaie nu mai e chiar valabil, dar vorba era vorbă. În schimb, acum câtă încredere mai ai să dai pe vorbă unui prieten sau unui om ceva, nu știu, sau să-i... Nu mai există, pentru că oamenii sunt din ce în ce mai răi, se... Nu știu, poate din cauza societății, poate din cauza anumitor probleme pe care le au... Griji. Te gândești ce ar mai fi dacă aș mai pierde și asta, de unde le mai duc pe toate, că mai am încă 10 de dus, știi? De asta spun că sunt niște lucruri care... Astea, uite, mi-a venit un exemplu foarte tare minte pe care îl discutam zilele trecute. Acum 50, 70, 80 de ani,
100 câți erau, povestea mama mea că bunicii, străbunicii, când s-au așezat ei pe acolo, mă rog, acum câteva 100-200 de ani, când s-a format zona unde eu locuiesc, preajba, terenurile pe unde s-au pus oamenii au rămas din vorbă în vorbă, ăla cu tare. Păi a avut cineva curaj, avea acum 50-60 de ani pe vremea bunicilor să spună că ăla e terenul al cuiva, stai că am eu acte de la nu știu cine făcute, nu știu cum sunt acum certuri, niciodată. Avea vreodată vreun copil curaj dintre cei trei ai unei familii să zică nu, vreau eu casa și iei tu terenul din spate? Păi dacă tata a lăsat vorba că tu iei casa, eu terenul și ăla ia nu vaca, eu plec cu vaca, tu rămâi cu casa și tu plantează spărâm pe teren. Înțelegi? Nu erau chiar niște lucruri rele, pentru că erau așezate și vorbite și se mergea pe vorbă. Și să ne amintim că documentele erau niște foi scrise și semnate de mână și n-aveau nicio valoare în fața vorbei câteodată. De asta spun că astea sunt lucruri pe care eu le-aș păstra. Faptul că dacă îți dai cuvântul unui om, asta nu înseamnă că e obligație pentru tine, e un lucru greșit. Dacă ți-ai dat cuvântul și ai promis că-l ajuți, măcar nu-l duce cu zăhărelul. Când în momentul în care te oprești și spui că nu mai poți să-l ajuți pe om, sau intervine ceva, fii deschis cu el, bă, nu pot să te ajut, nu mai pot, uite deci. Dacă se supără, e problema lui. Dar decât să-l minți în fiecare zi, da, mai bine îi spui din primul. Să știe om pe ce se bazează. Bineînțeles. Bun. Mai avem o provocare și vreau să-mi spui trei emoțiuni pe care le-ai aproba până mâine dimineață. Au, așa repede. Nu-mi plac repede înainte. Ți-am spus că pe termen scurt nu merg. Dar dacă ar fi urgențe, odată aș intra pe zona asta, ți-am spus, de internet și modul cum poate fi accesat internetul de către tineri, de către copii, până la o anumită vârstă, adică să fie triate cumva site-urile pe categorii de risc, să nu poată intra acolo decât persoane care au discernământ pentru a putea citi acele informații sau a vedea diverse materiale, asta e odată. Faptul că acum îmi dau seama, faptul că poți să intri ca și copil de 12-13 ani să-ți crezi pagina de Facebook și nu spui singur acolo că ai 18 ani și nu te întreabă nimeni de exact. Nimeni, nu verifici cu nimic, asta e cel mai banal lucru, să-ți dai seama cât de ușor pot fi păcălite chestiile respective. Deci asta ar fi o primă măsură, cumva să protejăm generația tânără de pericolele care pot apărea în zona asta, nu să le oprim accesul la internet, asta e clar. Pentru că, din păcate, în România mai sunt foarte mulți copii care trăiesc crescuți de bunici sau alte rude cu copii, cu părinții plecați la muncă străinătate, iar webcam-ul este singura sursă de a-și putea transmite emoțiile unii cu alții, să se vadă copii și cu părinți. Și în această legătură, clar, nu trebuie întreruptă. A fost un exemplu, mai sunt multe altele. Pot să-și ia informații de acolo. Faptul că pot să copieze la teste nu e un lucru bun, de ce să mint? Sau noi l-am beneficiat de așa ceva, nu știu dacă tu, da, eu nu. Da și nu, nu prea, nu da prea. Și nu. La noi, dacă dai o căutare pe internet, o întrebare, îți dau un sfert de oră până să găsești un cuvânt, poate care are legătură, în rest, ți apăreau alte lucruri. Și nu erau nici telefon, nu aveai, adică nu aveai ai tăi bani să-ți cumpere telefoane de performante, aveam telefoane cu butoane. Am avut primul telefon cu touchscreen, cred că prin clasa 6-a și spun și cum am făcut, a prelungit taică-mi abonamentul la ce era atunci, nu știu, pentru mine și eu strânsesem bani, atenție, din colind. Am fost în colind, am strâns bani, am pus banii pentru telefon și cu abonamentul și cu aia și mi-am luat telefon. Dar până atunci am văzut un telefon cu butoane. Păi stai puțin, atunci erau telefoanele, că erau cu touchscreen, da. Erau și mai mergeau greu, dădeai odată așa scroll și ți-ai ajungea după jumătate până de la oră finalul, de 10 ori. Până la finalul pauzei puteai să intri pe Google să dai o căutare. Da, clar. Era altfel, era internetul limitat. Deși lucrurile se mișcă acum de foarte multe ori mult, mult mai rapid, mi se pare că avem din ce în ce mai puțin timp. Nu știu de ce, dar înainte lucrurile se mișcau mult mai greu și părea că avem timp de toate. Acum mi se pare că nu mai avem timp de nimic. Asta și e, totul e la pe repede înainte, multitasking? Da, exact. Pe zona consumurilor de substanțe interzise, acolo aș înăspri clar pedepsele. Faptul că cei care furnizează, livrează astfel de produse sunt deseori sancționați prea blând. E o problemă pentru că copiii ajung să aibă acces la astfel de substanțe mult prea ușor, dintr-un telefon chiar. Și asta este un lucru foarte rău. Eu zic că aici trebuie să fim drastici și duri ca să putem să prevenim așa ceva. Și trei, reformă educațională nu făcută în felul România educată, 10 ani să așteptăm să facem nimic.
și ci o reformă reală prin care să schimbăm un pic toată strategia din punct de vedere al pregătirii copiilor pentru, repet, aici pe piața muncii, bazată pe valori și principii ale unei societăți, exact ce spuneam noi, și ulterior bazată și cel puțin din zona liceului dusă către zone de interes, în modul, aici mă refer la, nu știu exact, pe ce, deja din clasa 9 vezi în ce, unde ai tu, unde îți place să lucrezi, pe ce zonă îți place să lucrezi, ce ai tu preferat, și acolo la liceu să fie mult mai, o paletă mult mai largă de opțiuni pentru cei care vor să meargă la un punct ochit, punct lovit, ca să se pregătească ulterior pentru o eventuală facultate sau un eventual job. Bun. Nu mai avem meseriași prin țara asta și asta e o problemă. Așa este. Și faptul că nu mai avem meseriași, lăsăm tot în mâna unor meseriași care sunt și vor apune la un moment dat, nu e un lucru bun. Trebuie să vină ceva și din urmă și în plus se vede clar. Dacă suni în orice domeniu, nu știu, în construcții, că ai nevoie de lucrare pe acasă, stai o lună, două, trei până găsești o echipă liberă. Deci asta înseamnă că e o plajă care e căutată și care nu știu de ce nu mergem pe meserii clasice și vrem ca toți copiii să fie doctori, medici, avocați, polițiști, militari, pompieri. Că la stat oare? Că le oferă, părinții le spun că e o siguranță? Atunci hai să le spunem noi altceva, că e mult, mult mai antrenant să doi pe picioarele tale și să nu te mai dezvolți mergi doar, mult mai mult. Și, da, exact, decât să mergi pe acea siguranță pe care ți-o impregnează părinții în cap. Eu îi înțeleg pe părinți, pentru că au trecut toată viața prin greutăți exact. Și vor ceva sigur pentru copilul lor. Dar copilul lor se va dezvolta mult mai mult dacă și ei vor trece prin anumite greutăți. În 80% dintre cazuri, exact. Da. Eu sunt adeptul care, eu cred că persoane trebuie să dea cu capul de grindă și trebuie lăsate să dea cu capul de grindă, numai că dacă ești un prieten bun sau un părinte bun, doar îi pui mâna la frunte să nu spargă capul. Exact, lasă-l să dea, să simtă șocul. Exact. Dar pui mâna la frunte să nu spargă capul, știi? De ce își prele sunt și dar nu lăsa cu capul în jos să treacă pe sub grindă, că s-ar putea să trebuie să te uși până la baie și când merge următoarea aia din prima. Exact. Știi? Bun, a fost foarte interesant podcastul cu tine, Lucian. Mulțumesc. Și te mai așteptăm pe la noi. Oricând, cu drag. Bun, punem punct aici podcastului Altceva. Noi ne revedem data viitoare. Voi nu trebuie să uitați de un like pe pagina noastră ONU Plus TV, dar și de un subscribe pe canalul nostru de YouTube. Până data viitoare, numai bine, pa! Imobiliare. O nouă imagine. Vinzi, cumperi sau închiriezi, Domina Imobiliare te sprijină. Domina Imobiliare. Inovare în imobiliare. Yo, what's up? Baby, let's go! A film produced by Inspire Pictures. Accesează mertecom.ro. Produse profesionale pentru curățenie și igienă. La noi găsești o gamă diversificată. Comanda acum! Alege produsul dorit, adaugă-l în coș și plasează comanda. Livrarea produselor se face în 24 de ore. Îți mulțumim! Accesează mertecom.ro.